Bine v-am găsit, sănătoase! Ce faceți acolo, fetele? Faceți gogoși? Papanași? Păi ia să vă văd, ia să vă văd un papanaș și pentru mine, se poate? Ia să vă văd aici. Nu se aude, nu se aude, cam încet, cam încet. Ha? Nu mai bea rece, nu mai bea rece. Și cum se fac ăștia? Ia să văd și eu cum se fac, arătați-mi cum se fac, ia să vedem aici la cameră cum se fac papanașii. Dar fără făină nu puteți să-i faceți. Nu se poate fără făină. Ce mamaie, ce-i merge mâna, măi. Pe mamaie vine. Să fac astăzi, că mă și o păția, cred că o bătem de o rupe. Păi ce aveți cu ea să bateți? Că trei sepul, ce faceți, domnule, aceea? Ce se petrece aceea? Ia să vedem. Specialitate. O specialitate de la Amărăști? Oh, de la Caracal. De la Caracal? Șnițel de piept de pui. Șnițel de piept de pui. Vedem aici, să vedem dacă... Mergem un pic și mai în spate. Te dracu și cum așa. Domnii sunt ajutor la bucătărie, domnii, sau văd că... Bine v-am găsit, sănătoși! Primul care v-a acum, că mai zicea neanic, Socrule, bine v-am găsit, sănătoși! Ce faceți, domnule, acolo? Ce faceți, domnule, acolo? Curge, curge sau nu mai curge? La șipot, ia luat-i seama aia. Zamă de varză? Zamă de varză originală. Da, ai pus și varză roșie, că e cam roșie. Cam roșie este. Furtunul ăla e cam subțire, trebuia unul mai gros. Ăsta e bun de merg la furat, șefule. Ăsta îi golești butoiul. Îi nu termin țigara și guroși butoiul. Ia dom'le, și face și spume. Da, original la mama lui. Uite cu aia. Și băiatul? am zis așa. Eu știu ce înseamnă nu ai cură, nu-i cu ăsta. Asta e rezilișor. Pune pe alea și mai cumperi ceva. Nu stai, că e cerința. Apă, plată avem? Da, da, avem. Da, da, avem! Cu voi, mai țineți. Dar dumneavoastră, domnișoară, nu sunteți la bucătărie? Ești dirijor? Că trei șeful. Ce faceți? Uite, să vezi aici la masă. Foarte bine, foarte bine. Îmi fac meseria. Văd că aveți foarte mulți ajutori, și bărbați și femei, văd. Mai multe femei decât bărbați. Păi și bărbați văd că aveți, da. Avem. Și mai primari. Mai primari? Domnișoară, vă rog eu, nu certați femeile, da? Trecerile drum. Le învățați? Suntem învățune și din noi și ne mai învață și Ea ne învață să-i facem. Ea e doamna. Ea vă învață să faceți papanașii? ca ea ne-am dus de acum. Trebuie să facem ca copii să trăim bine. Înseamnă că s-a întors roata, nu-i așa? Da. S-a întors pământul cu curul în sus, ce să mai... Se întoarce mereu, domnule. Se întoarce într-una. Până la urmă se îndreaptă dacă se întoarce mereu.